Proiect inedit început în stațiunea Predeal. Începând din acest sezon de schi, oamenii cu dizabilități vor avea parte de servicii adaptate pentru nevoile lor. Instructorii de schi, salvamontiștii și administratorii de pârtii din întreaga țară vor urma cursuri speciale pentru a putea lucra cu persoanele cu dizabilități. Este despre oameni, dar este vorba și despre servicii pe care stațiunea Predeal își propune să le promoveze, să le dea oamenilor care vin aici, turiștilor. Și este un lucru important, pentru că noi, Predealul, ne luptăm să devenim o destinație, să devenim o destinație cât mai importantă, să punem în valoare avantajele competitive pe care le avem. Felicit autoritățile din Predeal pentru că au avut această inițiativă și că au dat start un Predeal la această activitate, o activitate care până la urmă înseamnă și trebuie să ne aducă la normalitate, pentru că normalitatea este ca persoanele cu nevoi speciale să beneficieze de toate celelalte servicii și de toate celelalte bucurii pe care noi le avem, noi considerându-ne că nu suntem persoane cu nevoi speciale, dar în multe momente suntem noi cei care avem anumite nevoi speciale mult mai mult decât au acești oameni minunați. Am avut ocazia să fiu și eu monitor de schi și e un lucru mare să poți, să știi, să predai unui om care are nevoi speciale. Sunt un om al sportului și mă bucur tare mult că orașul nostru va începe și va începe să poată să predea acest frumos sport care, întâi de toate, îți oferă o libertate. Vreau să-i mulțumesc domnului viceprimar pentru acest eveniment, fără dumnealui și fără ceilalți oameni nu s-ar fi întâmplat și îmi doresc cât mai multe de aceste evenimente să vină și să facă cunoștință cu persoanele cu dizabilități. Suntem oameni și trebuie să lucrăm pentru oameni și, cum a zis părintele, fiecare avem o cruce de dus, dar este important cum o ducem. Eu mulțumesc Dumnezeu pentru crucea care mi-a dat-o, mulțumesc Dumnezeu pentru lucrurile frumoase care se întâmplă în viața mea și îmi doresc să ajung și să vină cât mai multe persoane cu dizabilități după mine și să facem sport. Până să-l întâlnesc pe Filip, nu văzusem și nu întâlnisem niciodată o persoană în fotoliu rulant. De aceea, atunci când l-am văzut, n-am știut cum să-l salut, cât să mă plec, cum să-l îmbrățișez. Și iată, toate lucrurile astea ne-au atras atenția și ne-au făcut să punem și cunoaștere în ceea ce facem. Proiectul Atelierul cu Vise face parte din politica europeană și a Băncii Mondiale. În 5 ani de zile am crescut. Astăzi, în noua organigramă a Ministerului Sportului, suntem biroul Sportul Paralimpic. Avem o cu totul altă vizibilitate, viziune și uși deschise. Știți că persoanele cu abilități limitate suntem noi, majoritatea. Deși dumneavoastră aflați în minoritate, sunteți cu abilități limitate din punct de vedere fizic, aveți abilități nelimitate din punct de vedere psihic. Din punct de vedere mental, pentru dumneavoastră nu există bariere. Sunteți oamenii care ați câștigat lupta cu viața. Mi-am dorit din tot sufletul ca acest eveniment să se desfășoare la Predeal. A contat foarte mult prietenia mea și relația cu Ministerul Tineretului și Ministerul Sportului, că nu mai este și Ministerul Tineretului. Eu am fost prezent în acest proiect de la începuturile lui. Sunt prieten cu Filip, l-am cunoscut de mult, sunt prieten cu majoritatea dintre ei și mă bucur că am avut ocazia ca schiul adaptat să înceapă să se dea tonul de la Predeal.